ales să vă îndeplinesc dorințele multora. Am ales să vă îndeplinesc dorința multora, dorințele. Îmi pare rău nouă. Bună, dragilor, și bine v-am regăsit la un nou vlog la mine pe canal. În acest episod o am alături de mine pe mami. Unde-ți fața? Am ales să vă îndeplinesc dorința multora dintre voi care ați vrut să mai vedeți pe mami la mine vloguri, așa că uitați-o în carne și oase. Și în acest episod, după cum bine ați văzut și în titlu, am să vedem cât de bine ne cunoaștem reciproc. Am să pun 15 întrebări. Wow. Eu am să răspund și tu o să răspunzi. Și o să Ok. ghicești, tu o să ghicești. E vorba de ghicit aici? Da. Bun. Ai voie 2 încercări. Bun. Ok, să-i dăm drumul. Dăm. Ok, prima întrebare. Care este cartea mea preferată? Ah, ușor. Având în vedere că ai citit-o de 2 ori, 3, pardon, Inimi chimice. Da? Da. Bun. A mea? Greu la câte citesc eu. Ceva cu Osho. No, 30 de ori. Și el e pe listă, da? Te ajut eu. Dragostea? E tot ce rămâne. În vremea holerei. No, bine. N-am știut, acum știu. Care sunt culorile mele preferate? Albastru, sigur, pe primul loc. Da, Negru da, și verde, cumva, nu? da. Bun. Și roz mai nou. Acum ai zis 2, 3. Bun, Hai. corect. Ați ales roșu, Da? roșu, Da. roșu, Hai, mă. roșu, negru, Așa? alb. Bine și alb. dar e Verde. Bun, De care smarald. verde? Așa, bravo, bravo. Smarald. Ce îmi place să fac în timpul liber? Să cânti, să te prostești, dansezi, să te plimbi. Ai ghicit. Îmi cunosc copilul înseamnă, nu? Simt că acest vlog va avea 5 minute. Tu? Nu știu, să citești, Da? să asculti muzică, Așa, să mă plimb cu mașina. să te plimbi cu mașina. Așa. Perfect, e ok. Bun. Ce preferi între tocuri și basket? Eu, tocuri, bineînțeles. Eu? Basket. Care e mâncarea mea preferată? Spaghete, pizza, hamburger. Da, vei avea 5 minute. Așa. A mea? Paste. Nu e mâncarea preferată. Paste. Una dintre. Ce? Fructele de mare? Da, și ea. Vita. Bla bla bla. Hai. etc. Care sunt cei 2 cântăreți Neaul. pe care eu îi ador? Cu siguranță pe primul loc e Post Malone. Și al doilea, stai să mă gândesc. E discrepanță foarte mare între Post Malone și... Latino, cumva. Mhm. Maluma. Da. Vezi? Eu? Maluma. Și Maluma. Da. Celine Dion Bravo. și... Și mai ce-mi place mie? Ce ascult eu mult prin casă? Ca instrument. Andrei Rio. Da. Și din alea de meditație și... Vioara, alea. Care este filmul meu preferat? Sincer, aici m-ai închis. Pentru că știu că sunt destul de multe filme, un serial. Film. Nu știu, în momentul ăsta să zic sincer. Nu am atâta. Care? Îți 2. Care? Dear John Ah, bun. Asta e unul și de ale mele. și Safe Haven. Bun, asta e. N-am ghicit. La mine? 5 to 7. Da. Și Da, e unul înaintea lui. Sweet November. Nu, și asta? La Vita? E Bell. La Vita e Bel.
E bel. Viața e frumoasă în italiană. Care era filmul meu preferat? Nu știu sigur că toamnă. Da. Nu știu cum e toamnă. Ești născut-o vorba aia. Mai știu. Mai. Nu știu. Nu-mi place vara. Adică îmi place vara, dar Bun, nu mă atrage așa tare. eu? Vara? Da. Care e cel mai ciudat obicei al meu? Au. Nu tocmai l-ai arătat acum. Îți pocnești degetele și ți-am spus să nu mai faci, că o să faci așa când o să fii bătrână. No. Parkinson. No. Al meu? Nu știu, să te joci cu părul non-stop. Dar e un tic, o să spun. Hai. Așa vreau tu. Care e singurul lucru pe care nu l-aș face niciodată? Cu siguranță nu ți-ai bate joc De animale, așa. Păi lasă-mă Da. să răspund eu. Scuze. Bun, eu? Ce știi că n-aș face eu niciodată? Am mai discutat, n-are cum să nu știi. Să-ți Nu să... să-ți dorești fericirea. Bravo. Aia. Da, să nu gândesc fericirea pe nefericirea altuia niciodată. Ce mi-ar plăcea să schimb la mine? Cu siguranță noastră. Da. Dacă semeni pe tatăl tău, ce să-ți faci? O să-l schimb la 20 de ani, mică operație, intervenție, fac pas. Schimba. La mine? Ce a schimbat? Să nu mai fie așa bună. Da. Cu oamenii din jur. Da. Care e orașul în care mi-ar plăcea să locuiesc? Este și Malibu, dar nu mai e Malibu. Nu mai e. Los Angeles. Da. Bravo. Sau? New York. Nu. Na, bine. E schimbat. New Orleans. Da. În afară, așa, Barcelona, în afară de insule. M-aș muta pe o insulă. Mama, s-ar muta pe o insulă Cook singură. Să nu fac nimic, să se uite la cer și să se culce, să se uite Să la cer și să se meditez. culce. M-aș retrage așa. Ce nu mă pricep deloc. Dar deloc. Deloc, loc. La ce nu te pricepi deloc sau, să spunem, nu-ți place? Nu mă pricep, nici dacă vreau. Nu există, nu vreau, Mai e există. vreau că nu-ți place sau nu există, nu vreau și nu pot. Încetează matematica. Da. Eram Chimie fizică. sigură. Bun. Da. Ăștia Nu pe sunt partea făcută pentru artistică așa ceva. sunt puțin așa duși de aia. La ce nu te pricep deloc? Nu trebuie să spui mie. Ce mi-ar fi plăcut mie, dar... Să cânti? Da. Aoleu. Hai de viața mea! Nu aș vrea să auziți. Bip. Ultima întrebare e, Care? fără de ce nu aș putea eu să dorm? Da, să mai de peste 10 ani, să mai și nu dorm fără jucăriile tale. Nu pot să dorm fără puiuții mei. Ia, și eu? Fără mine. Bravo. Și Fără... Mama nu poate să doarmă dacă nu știe ea singur că ușa e încuiată. Ușa de la dormitor e Asta e. încuiată. asta e o poveste din copilărie, o traumă. Vrei să o dezvălui acum sau ce? Nu, o să facem Mă story faci să time altă crezi- dată. Mă faci să faci lumea să creadă că sunteți în indusă. Ei bine, acesta a fost vlogul de astăzi. Sperăm că v-a plăcut, că v-ați distrat. Se pare că ne cunoaștem destul de bine. Bun, te mă. Noi ne revedem cu un nou vlog luna viitoare. Eu m-am dus că mă trezesc la 6. Jumate? 40 de fapt. Așa. Și nu uitați să dați like, share și să vă abonați. M-ar ajuta foarte mult. Și noapte bună. Vă pup! Yeah.